chiar acum. În Consiliul Național Politic fac parte și primarii de municipii reședință de județ, cât și președinții de consilii județene. Toată lumea, de fapt, din administrația locală este foarte îngrijorată, la fel ca și părinții, ce se va întâmpla pe data de 14 septembrie, când se vor deschide școlile. Deja ne-au obișnuit guvernul să mute întreaga responsabilitate de la guvern către autoritățile locale, exact cum au făcut și cu pandemia și cu organizarea alegerilor. Dacă până acum în forurile politice discuțiile erau despre alegeri, astăzi toate discuțiile au fost de deschiderea școlilor și de haosul creat, cum se vor organiza mai bine. Mai mult, autoritățile locale au atras atenția că nu mai au resursele financiare atât pentru deschiderea școlilor, cât și pentru organizarea alegerilor. Vom face un demers către Guvernul României, poate o să ne dea prin banii cei 2 miliarde puși la dispoziția primului ministru. Am înțeles că o parte sunt pentru mită să nu treacă moțiunea de cenzură către parlamentari și primari, dar poate găsește din acei bani domnul prim-ministru să îndrepte și către problemele reale ale românilor. Nu este niciun anunț de la niciun președinte de organizație, vreun parlamentar și-a schimbat orientarea politică. Am înțeles de la colegii mei parlamentari, deputați și senatori, deja sunt sunați de celebru domnul Barbu, secretarul general adjunct al guvernului, acel infractor care invită la guvern pe parlamentari să bea cafele. Îl anunț că nu va reuși să fure pe ultima sută de metri parlamentare ai Partidului Social Democrat. Dacă aveți dumneavoastră întrebări. Ați făcut un calcul în ceea ce privește șansele moțiunii de cenzură, pe câte voturi contați? În acest moment sunt suficiente vote ca moțiunea de cenzură să treacă. Semnale din partea UDMR, aceștia... Avem discuții în continuare. Dar și fără UDMR avem suficiente voturi ca moțiunea să treacă. În cazul în care această moțiune de cenzură nu va trece luni, luați în calcul să depuneți o altă moțiune de cenzură în septembrie, fiind o altă sesiune parlamentară? Este posibil să mai depunem o moțiune de cenzură, deoarece este altă sesiune parlamentară. Și v-aș întreba și în celălalt scenariu, dacă moțiunea de cenzură trece și veți avea majoritate de voturi pentru învestirea unui nou guvern, ce vă propuneți să schimbați la guvernare, pentru că veți avea practic mai puțin de 3 luni până la următoarele alegeri? Cred că, ținând cont că mai sunt 3 luni până la alegeri, președintele României de această dată să înțeleagă necesitatea unui guvern care să organizeze imparțial alegerile. Am spus că aveți deja pregătit un nume de premier, aveți pregătită și o listă cu toți miniștrii? Nu, avem pregătit un nume de prim-ministru. Dacă atributul desemnării primului ministru, conform Constituției, este al președintelui, și sunt ferm convins că primul ministru pe care o să-l propunem va avea și libertatea de a-și face lista de miniștri. Și o ultimă întrebare, dacă îmi permiteți, în ultima perioadă ați mai avut vreo discuție, chiar și telefonică, cu președintele României? Nu. Domnule președinte, voiam să vă întreb tot despre ce se va întâmpla luni la moțiunea de cenzură. Planul lăsat să se înțeleagă de PNL este de a nu asigura cuvorumul de ședință. Ați discutat cu toți parlamentarii social-democrați? Sunt toți prezenți? Vor fi prezenți luni? De aceea am făcut un Consiliu Național Politic ca să discut cu președinții și la Parlament am discutat cu marea majoritate. Este o strategie, strategia Partidului Național Liberal, de a evita acest vot. Necesitatea schimbării acestui guvern este evident. Ei nu mai sunt credibili. Și suntem cu 2 săptămâni înainte de deschiderea școlilor.
Nimeni nu știe cum se vor desfășura această activitate. Toți părinții sunt disperați. Horeca, nu știu oamenii în ce parte să o ia. În toate sondajele de opinie, deja pe locul 2 este șomajul, după criza economică. Lucrurile nu se îndreaptă în direcția bună. Mă refeream și la ceilalți parlamentari, de la Pro-România și ALDE. Dacă aveți... Am avut discuții cu domnul președinte Victor Ponta și mi se pare corect ca dânsul să aibă discuții cu parlamentarii. Eu nu sunt barbu de la guvern să dau telefon la parlamentarii de la alte formațiuni politice. Deci până atunci sunteți siguri doar pe parlamentarii PSD că vor fi prezenți luni și atât? Parlamentarii PSD, parlamentarii Pro-România, parlamentarii ALDE și parlamentarii PPUSL au anunțat că vor vota moțiunea de cenzură. Și voiam să mai știu dacă ați văzut declarațiile făcute de conducerea poliției române cu scurt timp în urmă. Nu m-am uitat. Nu? Ok. Dar, la fel ca și dumneavoastră, sunt îngrijorat de ceea ce se întâmplă și mai ales de acest dublu limbaj. Sunt cu ochii pe voi și... De fapt, ei sunt într-o frăție cu interlopii. O singură întrebare mai am și eu pentru domnul ministru Vela, dacă se poate. Eu știu că ministrul de interne organizează alegeri. Așa, într-un stat democratic. Domnul ministru Vela este candidat la Consiliul Județean Caraș-Severin și candidat la Consiliul Local Caransebeș. Dacă vi se pare normal, asta este democrația și România normală pe care președintele Iohannis ne-a fluturat-o. Săptămâna trecută vorbeați despre posibilitatea de a invita pe premier și mai mulți membri ai cabinetului în Parlament pentru simularea unui vot. A fost înaintată această invitație? Când urmează după votul pe moțiune să facem exact acest demers. Ce vreți să se întâmple? Să vină să ne explice cum se va desfășura votul. Cred că mai degrabă ar trebui totuși să vină să ne explice și doamna ministru Anisie cum se vor deschide școlile și care e procedura și circuitul, cum intră copiii, cum sunt obligați să vină cu mască de acasă, cu mănuși de acasă. Asta este. În urmă cu aproximativ 2 săptămâni, ați anunțat că atunci când rectificarea bugetară va ajunge în Parlament, vor fi făcute anumite corecturi. Ne puteți spune dacă... Este la specialiștii Partidului Social Democrat, de la comisiile, atât de la Senat cât și de la Cameră, se uită și analizează ceea ce trebuie. După acest Consiliu Național Politic și ce au semnalat primarii, că nu mai au bani pentru deschiderea școlilor și organizarea alegerilor, cred că se impune acest lucru. Repet, poate totuși și rămân bani domnului Orban și pentru activitățile pe care îi interesează pe români. Ministrul de Finanțe v-a lansat o invitație de a veni la Ministerul de Finanțe pentru a vă explica cum sunt cheltuiți banii țării. Veți onora această invitație sau nu a fost făcută? Domnul ministru al Finanțelor trebuie să înțeleagă că Parlamentul este stâlpul democrației. Dânsul a fost invitat în Parlament de 10 ori și a evitat. Dar nu exclud să am o discuție cu economiștii din partid și să ne urcăm frumos în mașină și să mergem la domnul ministru. Poate în biroul dânsului se simte mai bine și poate să ne dea mai multe explicații. Deci nu excludeți posibilitatea de a merge la ministerul de finanțe? Eu nu exclud niciun fel de dialog cu nimeni. Mi se pare normal. Această invitație a fost lansată și pe căi oficiale? V-a fost trimisă o scrisoare sau doar public? Nu. Presupun că a fost așa, o declarație de presă. În urmă cu... De asta nici n-am luat-o în serios. Colegii mei, atât din Senat cât și din Camera Deputaților, au trimis oficiale invitații îndreptățiți conform Constituției să vină și nu a venit. În urmă cu o zi, președintele României a declarat faptul că PNL este acuzat de traseism, însă citez, originea traseismului Vasile legalizat se regăsește în abordarea PSD-istă. Cum vedeți această acuzație a șefului statului? Întotdeauna când face ceva rău guvernul sau PNL-ul, îi devină PSD-ul. Traseism, noi nu suntem deranjați de traseism cât de șantajul care s-a făcut pe primari. Vom vedea
dosarul de la DNA, cum se va soluționa. Mulțumesc mult! Marcel Ciolacu, declarații în urma Consiliului Politic Național al PSD de azi.